Top 3 uleiuri naturale care îți pot salva ficatul. Numărul 1 este uleiul de armurariu. Conține silimarină, una dintre puținele substanțe studiate care protejează ficatul de toxine, ajută regenerarea celulelor hepatice, reduce inflamația din ficat. Este bază în ficat gras, detox sau după tratamente medicamentoase. Numărul 2 este uleiul de anghinare. Perfect dacă ai bilă leneșă, digestie grea, senzație de plin după masă. Stimulează bila și ajută ficatul să elimine toxinele mai eficient. Iar numărul 3 este uleiul de chimeni negru. Nu e doar pentru imunitate, doar și pentru ficat. Reduce inflamația, susține detoxifierea, ajută inclusiv în dezechilibre digestive sau bacteriene. Este cel mai complet ulei din listă. Dacă vrei rezultate reale, administrează doar uleiul de calitate. Așa că vă aștept cu drag la fabrica noastră vegetal din satul Ghidighici. La fel ne găsiți și în Orhei, Bălți, livrăm și la domiciliu în toată Republica Moldova și România.